Vă salut, dragi prieteni! La noi a venit iarna. Avem cod galben de ninsoare, ninge foarte tare, după cum vedeți. Abia acum am dat cu lopata pe trotuare și uitați, s-a pus înapoi imediat. Vreau să mergem până la iepuraș. Este foarte frumos, ninge foarte tare. Mergem să prezentăm puțin urecheații. După cum vedeți, am scos hrănitorile pentru fân, pentru că au avut ceva probleme, se urcau și își agățau picioarele în ele și trăgeau toată lucerna jos din ele și nu le-am văzut rostul. Mâine o să trebuiască să fac curat masculului. Nu știu de ce, dar îmi face umezeală foarte mare în boxă. Nu știu care este motivul. Aici avem femeluță. Acum în ianuarie, pe 6, face 5 luni. Femeluță foarte bună. Are un corp foarte bun. Desen ok. Intensitate pe culoare, dungă bună. Punct în obraz mare. Și foarte rotund. Deci am oprit exemplare bune. Aici avem o soră de-a ei. La fel, femelă bună pe desen, mare. Ceva mai slăbuță pe intensitate. Dar are un desen foarte, foarte ok. Mască, ok. Dunga nu este chiar așa de groasă. Dar desenul este foarte bun pe ambele părți. Și este la fel foarte, foarte mare. Aici avem femela matură. A fost montată cu masculul de la domnul Mihai. Mâncare nu mai are puțin. Vreau să prezentăm puțin piticii. 6 pitici. Ea a fătat doar 4. Am mai reușit să salvez 2 pestriți de la Janetă. Acesta este al ei. Uitați ce mari sunt, au făcut ochișori. Acesta este de la Janetă. Un pestriț. Este destul de ok. Janeții la fel foarte mari. Să vreau să-mi opresc un mascul sau o femeluță janet. Uitați-i pe prichindei. Iar un pestriț de la Janetă. Aceștia sunt puiuții. Au făcut ochișori. Sperăm să vină și căldura. Femeluța a avut ceva probleme la ochi. După cum vedeți. S-a lovit la rănitoarea de fân. Dar am reușit să o tratez cât de cât cu canamicină. În rest, totul este ok. Are lapte foarte, foarte mult, puiuții foarte mari. Nici nu știu exact câte zile au. Aici avem o femeluță din Janetă oprită, ceva mai încărcată pe desen, dar foarte bună pe dezvoltare. Este mai mică cu o lună față de acestea. Super femeluța. Matcă. Acestea sunt femeluțele de matcă. Undeva prin martie, aprilie voi vrea să le montez. Să scot ceva puișori de aprilie sau mai. Că la cuiburile acestea nu prea am avut noroc de ele. Doar de cuibul pestriței. Femela Janet mi-a fătat cu oxitocină. A avut probleme. Nu a avut lapte, n-a ținut puiuții. Am vorbit cu tatăl meu și am zis să-i mai dau o șansă. Nu am redus-o. Și să sperăm că va fi ok data aceasta. E ultima ei șansă. Dacă nu va fi ok, o voi elimina. Este foarte bună, femeia mare, blană bună.
E foarte intensă pe culoare, ureche bună, corp bun, nu am nimic de reproșat, este janetă, dă puiuți buni, dar păcat de ea că nu prea are lapte. Am pățit de 3 ori același lucru cu ea și acum este a 4-a oară, sperăm să fie bine. Semenuța aceasta din ea a fost din cuib de 6, i-am oprit eu, fătase 8, tot așa au crescut foarte greu. I-am înțărcat puțin mai devreme și am băgat pe boxă separat, pe granule și s-au dezvoltat foarte bine, mai ales fratele ei pe care l-am dat. Cam atât cu acest clip. Mai iau un cadru cu zăpada. Este foarte frumos. Uitați ce tare ninge. Cam atât cu acest clip. Vă salut. La revedere.